AnxiForte este conceput special pentru a ajuta la gestionarea anxietății și stresului, oferind suport complet pentru sănătatea mentală. Ce mi-a mai plăcut la acest supliment este că pe lângă combinația de 5-HTP și magneziu bisglicinat, mai conține și extract de sunătoare și vitamina B6. Exact așa arată, cred că vedeți capsula. Iar extractul de sunătoare este adesea utilizat pentru ameliorarea formelor ușoare spre moderate de depresie și anxietate, datorită compușilor săi activi hipericina și hiperforina, care influențează transmisătorii din creier, adică serotonina, dopamina și melatonina, care este răspunzătoare de inducerea somnului. Iar știm foarte bine că vitamina B6 întărește și sistemul nervos și ajută la stimularea performanței creierului. Cum administrăm AnxiForte? Deci, AnxiForte este recomandat persoanelor care se confruntă cu anxietate, stres sau oboseală cronică. Este ideal pentru cei care doresc o soluție naturală și eficientă pentru menținerea sănătății mentale și echilibrului emoțional. Și pentru că induce o stare de calm, se recomandă a fi administrată cel mai bine când ajungeți acasă de la serviciu, 1 sau 2 capsule din acestea pe zi. Unde găsim AnxiForte de la Ideal Vita? După cum spune și titlul, pe site-ul idealvita.ro,